Cezar Avramuță, cunoscut sub numele de Stegarul Dac, se află privat de libertate în penitenciarul Rahova, în sectorul de maximă siguranță, de aproape 2 luni. De mai bine de 15 zile, el a intrat în greva foamei și recent și a setei, ca formă extremă de protest neviolent. Un gest care își asumă prețul suprem, viața, pentru demnitatea și idealurile pe care le consideră vitale pentru România. Greva foamei nu e doar un refuz de mâncare, este strigătul unui om care nu mai are altă armă decât trupul său, un testament al disperării civice. Soția sa, Viorica Petrescu, a pornit o campanie publică, Eliberați Stegarul, și o petiție online pentru ca autoritățile să răspundă acestui apel moral. În plus, familia i-a fost interzisă. Cezar nu a putut primi nicio vizită de la cei dragi, o măsură apăsătoare peste izolarea din închisoare. Imaginea omului vertical care a ales să-și cinstească convingerile până la suveranitatea propriului corp, o tragere de cortină dureroasă asupra modului în care reacționează statul de la disidență. Dar cine este omul din spatele protestului? Un fost profesor de matematică, dedicat, și-a abandonat cariera didactică pentru activism civic. Dragostea lui pentru România nu e vorbă goală, ci manifestată prin faptele sale cotidiene. Un simbol viu al rezistenței, urcă pe macarale, copaci, ziduri, clădiri, purtând și fluturând steagul României pentru a trezi atenția asupra abuzului instituțional. Arestarea sa din mai, urmată de mutarea în Rahova, s-a făcut sub acuzația de tulburare a ordinii publice. Totuși, îi e încriminată și influența asupra participanților la adunări publice. Acuzații care, pentru mine, sună a cenzură. Nu e doar despre Cezar, ci despre noi toți. Dacă un român care flutură un steag și își asumă responsabilitatea acțiunilor sale este tratat drept pericol public și închis fără condamnare definitivă, ce precedent creăm pentru democrație? Din acest motiv, cerem eliberarea imediată și necondiționată a lui Cezar Avramuță, permisiunea imediată a vizitelor familiei, încetarea măsurilor punitive împotriva celor care protestează pașnic.